Salutare, dragi pasionați de istorie pe YouTube și bine ați venit pe canal! Eu sunt Matei și astăzi vom discuta despre actrița de teatru considerată prima divă cu origini române și pentru care bărbații și-au dat viața la propriu. Știți stereotipul ăla care spune că româncele sunt cele mai frumoase femei din lume? Ei bine, în perioada interbelică, Franța era asaltată de actrițe, fotomodele și curtezane cu origini românești. Erau tot timpul în centrul atenției, ziarele vremii le puneau tot timpul pe primele pagini, iar bărbații făceau tot ce le stătea în putință pentru a le cuceri. Dar una dintre ele a reușit să le întreacă pe toate. Este vorba de Alice Cocea, actriță pe scenele de teatru din Paris, care a fost inclusă de un ziar francez pe lista celor mai cunoscute femme fatale din secolul 20. Practic a fost considerată prima divă cu origini românești din lume, iar frumusețea ei a creat vâlvă în lumea mondenă, dar și în inimile unor bărbați care și-au dat viața pentru ea. Dar, pentru a înțelege mai bine cum a reușit Alice să devină femeia fatală a secolului 20, trebuie mai întâi să-i cunoaștem povestea de viață și vom începe cu începutul. Alice Cocea s-a născut pe 28 iulie 1899 în Sinaia. Tatăl ei a fost generalul Dumitru Cocea, care făcea parte din comandamentul Gărzii Regale, iar mama ei a fost Cleopatra Cocea, jurnalistă provenită dintr-o familie de mici proprietari agricoli. Fratele ei, Dumitru Cocea, a fost un avocat, antimonarhist și jurnalist comunist, iar sora ei, Florica Cocea, a fost și ea tot actriță în Paris. Despre Florica Cocea am o poveste foarte amuzantă. Spre sfârșitul anilor 30 are loc nunta ei cu un conte pe nume Bressy. Doar că la sfârșitul ceremoniei, contele află de la niște cunoscuți că Florica era încă măritată în mod legal cu fostul ei soț. Supărat, a doua zi, contele cere divorțul. Explicația Floricăi pentru această situație este că a trăit o perioadă atât de lungă de timp despărțită de fostul ei soț, încât a uitat pur și simplu că el există. Cum, frate, să uiți că ai un soț? Înclinațiile artistice ale lui Alice s-au manifestat încă de mică și debutează pe scena Teatrului Național din București la vârsta de 10 ani, în rolul băiețașului din piesa Noaptea Învierii. Urmează apoi cursurile conservatorului de muzică și artă dramatică și la vârsta adolescenței intră în trupa de teatru condusă de dramaturgul Alexandru Davila, fiul lui Carol Davila. Începuse deja să atragă atenția bărbaților din jurul ei și face deja o primă victimă. Este vorba de un coleg de la conservator care se îndrăgostește nebunește de ea, doar că Alice era insensibilă la avansurile lui. Încercase de nenumărate ori să se apropie de ea, dar de fiecare dată efortul rămânea fără succes. Într-o seară, acesta schimbă strategia și se gândește să-l plătească pe șoferul lui Alice pentru a-i lua locul la volan și astfel să o conducă el acasă. Cu ocazia asta ar fi reușit să fie suficient de aproape de ea ca să-i spună tot ce simte. Dar nabelea, Alice se urcă la brațul lui Alexandru Davila în mașină și el cucerit de frumusețea actriței. Dezamăgit, colegul lui Alice de la conservator se vede nevoit să-i conducă pe cei doi la casa lui Davila. După ce îi lasă acolo, returnează mașina șoferului de drept și merge la casa lui Alice să o aștepte acolo până se întoarce și astfel să aibă ocazia să-i spună tot ce simte. Se așează pe o bancă sub fereastra casei și așteaptă. Afară era o noapte neobișnuit de geroasă. Băiatul este găsit dimineața pe jumătate mort de frig. Moare peste două zile din cauza unei pneumonii, fără să apuce să-și declare vreodată sentimentele. După acest trist eveniment, Alice continuă să joace cu trupa de teatru în diferite turnee prin țară, unde va fi observată de a doua ei victimă. De data asta e vorba de un locotenent de brigadă care o vede într-o piesă de teatru și se îndrăgostește pe loc de ea. La fel ca în cazul studentului, eforturile lui de a o cuceri pe Alice sunt inutile. Din păcate pentru el, moare la scurt timp din cauza unui accident de călărie, despre care presa vremii spune că ar fi fost de fapt un act de sinucidere. Alice își continuă nestingherită viața, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Cariera ei va intra într-un impas în momentul în care trupa de teatru a lui Davila se destramă, dar Alice are deja un plan de redresare. Pleacă în Paris și se apucă de conservatorul de artă dramatică din capitala Franței. În niciun an de zile, la vârsta de 19 ani, debutează pe scenele din Paris într-o piesă de teatru de bulevard numită Scandala Duville, un nume cât se poate de predestinat. Continuă să prindă tot mai multe roluri și devine rapid o stea a teatrului francez. Era tânără, frumoasă, talentată și atrăgea instantaneu atenția presei, dar și a bărbaților din burghezia Parisului. Unul dintre ei, contele Stanislas de la Rochefoucauld, decide să o ia de nevastă, deși Alice nu era acceptată nici de familie, dar nici de anturajul nobiliar al contelui. Căsătoria și căsnicia au fost relatate în presa de scandal la foc automat, relația lor fiind un subiect de bârfă foarte mediatizat.
Așa cum era de așteptat, după 5 ani de zile, cei doi divorțează. Iar lui Stanislas îi trece glonțul pe lângă ureche. Reușește să scape din căsnicie fără să moară. Alice nu vrea să piardă prea mult timpul și chiar în timpul divorțului începe o relație pasională cu locotenentul francez Victor Poin, a treia ei victimă. Cei doi pleacă pe un iaht, într-o croazieră pe Riviera franceză și Victor se gândește chiar să o ceară de nevastă. Doar că, într-una dintre zile, acesta descoperă în cabina actriței scrisori de dragoste de la un anume Robert Lefebvre, un alt bărbat îndrăgostit de Alice. Un fel de amant la amant. Într-o criză extremă de gelozie, locotenentul francez decide să-și pună capăt zilelor și își trage un glonț în cap chiar pe puntea embarcațiunii. Sinuciderea creează în Franța un val de ură la adresa lui Alice, presa acuzând-o că e singura vinovată de această moarte. Lucrurile degenerează destul de mult, iar camarazii lui Victor o amenință pe Alice că o vor împușca în cap pe scenă dacă va avea curajul să-și reia reprezentațiile. Ca să calmeze un pic lucrurile, Alice decide să meargă într-un turneu în Brazilia. La întoarcere revine pe scenă în rolurile care au consacrat-o, din piesele de comedie construite în jurul temei de menaj a trois, cu amantul ascuns în dulap sau supat. Adică exact rolurile pe care le juca și ea în viață. Din 1930 face pasul și către cinematografie, interpretând roluri de damă cochetă în filme precum Puștiul de taică-miu, Asul de amor, Hai să ne căsătorim, Nicol și virtutea ei sau Iubițelul delicat. Acum serios, nu vi se pare și vouă că titlurile astea din filme descriu anumite momente din viața lui Alice? Nu face prea mulți purici pe marile ecrane și ia decizia să-și încerce norocul și pe scenele de teatru din Berlin. Ca să atragă un pic atenția asupra ei și să-și facă promovare, simulează o tentativă de sinucidere, dar presa din Germania nu o ia în serios. Îi atrage totuși atenția lui Roger Capgras, un fascist declarat care îi propune actriței să-i devină impresar. Alice acceptă și cei doi încep și o relație de dragoste, la urma căreia se căsătoresc. După nuntă se întorc în Paris, unde preiau împreună conducerea cunoscutului Théâtre des Ambassadeurs, exact când începea al doilea război mondial. La un an distanță, în luna mai anului 1940, Parisul este ocupat de către naziști, iar Roger este numit director al unui ziar important. Pe lângă asta, devine și agentul de legătură între teatrele pariziene și biroul de propagandă și cenzură. Asta era pentru Alice o nouă rampă de lansare, în condițiile în care actorilor de origine evrească le era interzis să joace. Datorită conexiunilor lui Roger, Alice va juca în fața unor săli arhipline, în prezența a zeci de ofițeri germani, la brațul cărora era desvăzut în restaurantele de lux ale Parisului. Ca o mică paranteză, Germania a impus Franței un regim mult mai ușor față de celelalte țări ocupate. Cultura era încurajată și era văzută ca o modalitate de a ocupa timpul oamenilor să uite de război. În același timp, teatrele cunosc o perioadă de aur cu săli arhipline și spectatori avizi. Alice devine dintr-o dată cea mai căutată actriță din tot Parisul, pentru că erau multe piese de jucat și prea puțini actori să o facă. Dar, în această perioadă frumoasă din cariera actriței, se oprește brusc, odată cu eliberarea capitalei franceze de către aliați. Mai mult decât atât, încep și arestările celor care au colaborat într-un fel sau altul cu naziștii, iar Alice era pe listă. Este reținută și îi se deschide un proces. Actrița se apără spunând că accepta să joace în piesele de teatru din timpul ocupației naziste ca să practice o formă de rezistență prin cultură și astfel să blocheze invazia culturii germane. Alice reușește să scape de condamnare după ce autoritățile decid să-i pedepsească doar pe cei care au fost implicați în persecuțiile rasiale sau au afișat opinii pronaziste într-un mod fățiș. Cu toate astea, Alice va avea interzis pe scena de teatru până în anul 1950. După terminarea interdicției, încearcă să revină cu roluri pe scenă, în comedii ușoare și de operetă. Singurul rol mai serios îl va avea în clasicul mizantropului Molière, alături de celebrul actor francez Jean-Louis Barrault. În 1958 este împiedicată să joace într-o piesă de teatru scrisă de un scriitor antifascist executat de către germani. A fost considerată nedemnă din cauza trecutului colaboraționist cu naziștii. Alice decide să renunțe la actorie și se retrage în Bulonie, unde se dedică picturii. Reușește să organizeze o expoziție cu lucrările sale și se bucură de un oarecare succes. În 1968 își publică memoriile, denumite Dragostele pe care le-am iubit atât de mult. Iar la 2 ani distanță, pe 2 iulie 1970, moare în casa ei din Bulonie. În urma ei rămâne o carieră controversată, cu multe scandaluri și intrigi în care a fost implicată.
Căuta să fie mereu în centrul atenției, fără să țină cont de consecințe sau pe cine rănește în parcursul ei spre faimă. Cu toate astea, numele ei a reușit să se impună în istoria teatrului parizian și a fost de multe ori menționat în lucrările de specialitate. Voi ce părere aveți despre Alice Cocea? Credeți că a fost ea o divă în adevăratul sens al cuvântului sau nu? Lăsați-mi în comentarii părerea voastră. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și de data asta și dacă sunteți noi pe canal, dați un subscribe și aprindeți și clopoțelul ăla de lângă să vă stresăm cu notificări. Până data viitoare, ne vedem pe Facebook și pe Instagram, o să las linkurile în descriere și nu uitați, cel mai important, v-am țucat!